M-am urcat pe un vârf de munte și am privit de acolo jos. Am văzut la poale omul, mic, plăpând, neputincios. Și mi-am ridicat privirea către Creatorul meu, lăudându-a sa lucrare. Mare este Dumnezeu. Aleluia. Cum să nu te laud, Doamne, pentru harul revărsat, pentru dragostea măreață ce în Iisus ți-ai arătat, pentru mântuirea dată ce am privit în dar și eu. Nici nu pot găsi cuvinte. Mare este Dumnezeu. Aleluia. Când s-a ridicat la luptă cel ce este în coasta mea și am strigat în disperare, Doamne, Tu nu mă lăsa. Doar atunci am văzut bine cât de mic și slab sunt eu. Când El m-a scăpat de toate, mare este Dumnezeu. Amin. După ce am învins ispita ce în față îmi stăteam, după ce trecut au valul și în zare se pierdea, am văzut că numai Domnul a purtat tot ce a fost greu. Cu al său braț atotputernic, mare este Dumnezeu. Fraților, la fel ca Pavel, n-am cu ce mă lăuda. Sunt cu slăbiciuni în carne și nădejde în mâna sa. Iar de astăzi îi dau slavă. Nu gândiți că tare-s eu. Tare-i Cel ce mă susține. Mare este Dumnezeu. Amin. Să rămân pe calea sfântă, să rămân în harul Său și să laud al Său nume, asta aș dori mereu. Lepădând întreaga fire, răstignind tot ce-ar fi eu și să fiu un glas ce strigă, mare este Dumnezeu. Amin. Slava Lui se cuvine, Lui Hristos și Dumnezeu, și aceasta întotdeauna fie în poporul Său. Hai să lăudăm cu toții, nu vă temeți că ar fi greu, și cu toții în cor să spunem, mare este Dumnezeu. Amin. Amin. Amin.